Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face vinete umplute cu carne și legume. Pentru această rețetă ne trebuie 3 vinete, acestea au cam 500 de grame bucata, 400 de grame de carne tocată, o ceapă medie tocată fin, un morcov mic dat prin răzătoarea cu găuri mici, un ardei capia tocat fin, două roșii curățate de pieliță și date prin răzătoare, trei căței de usturoi zdrobiți, o legătură de pătrunjel verde tocat fin, sare, piper și pentru gratinare 200 de grame de cașcaval pe care l-am ras prin răzătoarea mare. Începem prin a pregăti vinetele. Le tăiem codița. Apoi le tăiem pe jumătate. Le luăm miezul cu o lingură. Nu-l luăm pe tot, mai lăsăm cam 1 centimetru. Presărăm cu sare. Și dăm deoparte. O scobim și pe cealaltă. Presărăm cu sare. Și dăm deoparte. Tăiem miezul pe care l-am scos din vânătă. Îl punem într-un bol. Și presărăm cu sare. Amestecăm și continuăm la fel și cu celelalte două vinete. După ce le-am curățat și le-am tocat miezul, le lăsăm să-și lase zeama cam pentru 10-15 minute. Între timp ne ocupăm de umplutură.
Punem într-o tigaie încăpătoare 50 de ml de ulei și așteptăm să se încingă. Când s-a încins, adăugăm ceapa și morcovul. Le lăsăm pe foc până ce se înmoaie, amestecând din când în când. După 5 minute adăugăm și ardeiul. Amestecăm și mai lăsăm pentru 5 minute. Tot așa, amestecând din când în când. Legumele s-au înmuiat, acum adăugăm carne. Amestecăm. Lăsăm pentru încă 5 minute până ce carnea își schimbă culoarea. Devine mai albicioasă la culoare. Amestecăm bine să nu se formeze cocoloașe. După cele 5 minute, scurgem cu bulețele de vinete lichidul pe care l-au lăsat este amăruit, așa că de-aia îl scurgem și le punem în tigaie. Am pus cubulețele de vinete, acum amestecăm bine. Punem piper proaspăt măcinat. Și puțină sare. Piper și sare punem după gust. Amestecăm și lăsăm compoziția pe foc pentru 10 minute, amestecând din când în când. După cele 10 minute adăugăm roșiile și usturoiul. Amestecăm. Și mai lăsăm pe foc până ce compoziția o să mai scadă. Cam 10 minute. Am lăsat pe foc 15 minute până ce lichidul s-a evaporat. Acum punem pătrunjelul și amestecăm. Dăm compoziția deoparte. Vinetele și-au lăsat lichid. Acum le clătim printr-un jet de apă. Le scurgem puțin. Ștergem surplusul de lichid cu șervețele. Și apoi mergem cu ele să le umplem. Umplem fiecare vânătă cu compoziția de carne și legume.
Așezăm vinetele pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 190 de grade. După 45 de minute de stat în cuptor, punem cașcavalul deasupra vinetelor. Punem tava înapoi la cuptor și le mai lăsăm până ce cașcavalul se rumenește frumos deasupra. Vinetele au stat în total o oră la cuptor, s-au rumenit frumos, așa că le vom scoate de la cuptor și le vom lăsa să se răcorească. Pentru mai multe rețete gustoase și sfaturi culinare, vă aștept cu drag să reveniți pe canalul meu. Vă doresc o zi plină de savoare și bucurii culinare!